Munca în Austria. Unul dintre cele mai importante lucruri pe care trebuie să le știi referitor la munca în Austria este că angajatorul este obligat să îți dea contractul de muncă înainte ca să te duci la servici sau cel târziu, în cazuri de excepție, în dimineața, în primele momente ale primei zile în care te-ai dus la servici. Ca să-ți pregătească acel contract, el o să-ți ceară diverse acte, o să-ți ceară un cont bancar și trebuie să știi că angajatorul austriac preferă să plătească salariul într-o bancă austriacă. Nu fă scandal acolo în cazul în care spune nu vreau să plătesc pe contul tău bancar românesc. Fă un cont în Austria, cum îți cere el. O să-ți ceară o înregistrare a domiciliului, email de zettel și cardul de asigurări de sănătate, acel număr de asigurări de sănătate în cazul în care îl ai. Dacă nu îl ai, angajatorul îți face înregistrarea în sistemul de asigurări de societate austriac. În minutele care urmează o să vorbim despre tipuri de contracte de muncă, drepturi și obligații legate de contractele de muncă, cum poți obține un loc de muncă, cum poți obține un loc de muncă mai bun, riscurile muncii la negru. Sunt Rareș, locuiesc în Viena de 6 ani, fac aceste materiale pentru că mi-ar fi plăcut și mie să fie când eram nou venit aici. Mi-ar fi fost mai ușor. Tipuri de contracte de muncă. Este contractul de muncă normal. Când te duci la fabrică, când te duci la magazin, există un orar, e o chestie repetitivă, se cheamă Arbeitsverhältnis și este echivalentul contractului de muncă full-time sau part-time, dar contract de muncă normat, muncă fixă. Mai există un contract de muncă pentru activitate independentă, Freier-Dienstvertrag, în cazul în care tu, știu și eu, în gastronomie sau în alte lucruri, în alte domenii, lucrezi pe baza unui program, spune angajatorul, am nevoie de mai mulți oameni, vino astăzi și tu, dacă poți, te duci, dacă nu, nu. Și mai există un Werkvertrag în cazul în care ai primit o licență. Spre exemplu, ești tâmplar și statul austriac te recunoaște ca tâmplar, poți lua o lucrare de tâmplărie pentru o firmă cu un Werkvertrag. E un fel de contract de antrepriză. Atenție, pentru acel Freier-Dienstvertrag și pentru Werkvertrag va trebui să-ți plătești singur taxele, dar vorbim despre asta imediat. Nu contează ce fel de contract ai. Înainte de angajare trebuie să ai contractul semnat, să ți-l arate. Dacă nu ai contractul, măcar trebuie să ai un Dienstzettel. Este o variantă prescurtată, un singur A4, acolo apare numele patronului, apare numele tău, trebuie să-ți dai seama chiar dacă nu cunoști bine limba germană și apar detalii importante cum ar fi când începe, când se va termina contractul de muncă, unde e locul, câte zile de concediu, câte ore trebuie să lucrezi pe săptămână și, nu în ultimul rând, salariul tău. Salariul tău este dat în cifră brută. Și dacă scrii 1600 de euro, tu vei primi în mână 1230, 40, 50, depinde de câți copii ai și de situația ta în mod particular. Dacă ai un contract de muncă pe care, în loc de o sumă brută lunară, îți apare o sumă pentru ora prestată, acela este Freier-Dienstvertrag și va trebui să-ți plătești singur toate taxele și impozitele, cu excepția asigurării în caz de accident la locul de muncă pe care ți-o face angajator. Pentru cei care pleacă acum din România, am văzut pe site-ul ambasadei niște informații care coincid 100% cu tot ceea ce am discutat cu românii care sunt de mult mai mult timp ca mine aici. Și vă recomandă toată lumea să nu faceți următoarele. Nu pleca din țară până nu ai văzut contractul de muncă semnat. Nu lăsa pe altcineva să încaseze salariul tău. Nu plăti în avans comisioane sau transport. Nu le plăti până când nu se întâmplă lucrurile promise pentru comision și transportul propriu-zis. Linkuri de pe site-ul Ambasadei Române sunt aici în descrierea acestui video. Materialele de acolo sunt în limba română și sunt o grămadă de materiale, domnule, inclusiv pentru muncitorii sezonieri. Ca paranteză, ca muncitor sezonier, trebuie să știi că angajatorul nu are voie să rețină mai mult de 25% din salariul tău pentru cazare. Trebuie să știi că angajatorul este obligat să-ți deconteze transportul din România în Austria și din Austria înapoi în România la începutul și la sfârșitul
activității sezoniere, că este obligat să-ți dea o indemnizație de hrană. Dacă lucrezi în agricultură, ai dreptul la apă, ai dreptul la umbră, ai dreptul la pauze. E foarte important să știi drepturile tale, nu uita cine ești, nu te lăsa umilit. Există peste tot în lumea asta oameni buni și oameni răi. E bine să înveți un pic de germană înainte ca să vii aici, pentru că altfel șansele sunt mari să se întâmple lucruri pe care nu dorești să ți se întâmple. Mai bine caută-ți de lucru în Italia, în Spania, în țări care au limba asemănătoare cu limba română. Unul din linkurile de la ambasadă este un link în care sunt niște persoane, niște români care vă ajută pe probleme de muncă. Contactați-i. Intrați pe linkul ăla, aveți acolo o adresă de e-mail, aveți număr de telefon. O să vă spună ce anume aveți de făcut dacă sunteți într-o situație nedorită. Înapoi la ce v-am promis, drepturi și obligații, păi tu trebuie să te duci punctual la servici, trebuie să-ți faci treaba, trebuie să știi să faci treaba care ai spus că știi să o faci la interviul de angajare și să nu aduci prejudicii firmei. Atenție mare, oricât de tentant ar fi să iei ceva de la servici care nu ți aparține, nu lua, pentru că acesta se cheamă furt. Angajatorul e obligat să te plătească cu suma pe care ți-a promis-o în data din contract. Faceți diferența aia între salariul brut și salariul net, cum am spus mai înainte. Trebuie să ofere condiții umane de lucru, trebuie să ofere echipament de protecție, trebuie să plătească pentru tine toate asigurările. Fraier Dienstvertrag, cum am spus, e obligat să plătească doar asigurarea de accident în timpul serviciului, restul trebuie să ți le plătești singur. De asemenea, din ceea ce plătești îți poți deduce din taxe anumite cheltuieli cu copiii, cu casa. Va fi un filmuleț tutorial exact pe această temă. Rămânem acum la chestia cu munca. Când poate opri angajatorul contractul? După perioada de probă, cam toate contractele au o perioadă de probă, de regulă este o lună, poate opri fără să-ți dea niciun fel de explicații. Pe parcursul contractului, indiferent că este un contract cu termen finit sau un contract nedeterminat, el poate opri contractul dacă ai făcut ceva reprobabil, dacă, știu și eu, ai pricinit niște pagube, s-ar putea să te oblige chiar și să îi plătești niște daune, dar îl poate opri pur și simplu pentru că nu e mulțumit de tine, nu mai are nevoie de serviciile respective și restructurează. Ceea ce este important de știut este faptul că te va trimite la șomaj. Apropo de drepturi, ai dreptul să-ți iei zi liberă când copilul tău e bolnav, ai dreptul să-ți iei zile libere când te muți cu domiciliu dintr-o parte în alta. Sunt foarte multe situații de acest gen. La șomaj te vei duce personal. Dar înainte să te duci personal, este un link aici în descriere. Fă click pe el și urmează instrucțiunile de acolo. Nu te pot ajuta cu mai mult. Poate că tu când vezi acest material, Doamne ferește, a apărut o nouă pandemie cu noi reguli pandemice, cine știe ce altă catastrofă. Pe de altă parte, Austria este o federație și fiecare land, fiecare regiune are niște particularități. De aceea, intri în linkul acela și ei te vor conduce în proces. Vei spune unde ești sau unde a fost angajatorul tău. Ei te vor conduce în proces și îți vor spune exact ceea ce ai de făcut. E bine de știut că AMS-ul oferă cursuri, are o bază de joburi și îți oferă joburi care consideră ei că ți se potrivesc și că chiar și în situația în care ești coasigurat. Soția ta, spre exemplu, dacă ea nu a muncit niciodată, dar este coasigurată pe contractul tău de muncă, poate merge acolo, poate primi cursuri de limba germană, poate primi cursuri de formare profesională, depinde de vârsta pe care o ai și aptitudinile pe care o ai. E posibil ca AMS-ul să te pună pe picioare cu o meserie.
Pentru cum capeți statutul de coasigurat, mergeți la filmulețul care vorbește despre asigurările sociale în Austria. Am dat acolo toate detaliile necesare. Cum să găsești un job? Păi, este foarte simplu. Sunt niște website-uri. Willhaben este unul dintre ele, o ofertă pestriță de joburi, nu foarte aspiraționale. Dacă ești un super profesionist, nu cred că o să găsești job pe Willhaben, dar ca IT-ist, ca muncitor, este o sursă bună. Cariere.at este ceea ce noi știm în România a fi LinkedIn. Este aici în Austria, Germania și Elveția cel mai folosit pentru joburile cu calificări mai înalte. Hockeyfy.at este un alt website cu joburi pentru persoane care nu au calificări înalte. Atenție, dacă firma, cel care oferă jobul la modul serios, e legal cu toate, este o firmă austriacă, vei găsi un cuvânt, impresum, se cheamă, în baza website-ului pe care sunt publicate joburile. Faci click pe el și o să-ți dea datele firmei, unde este înregistrată, în ce oraș. Dacă nu există acest impresum, posibil să fie un site făcut de cineva, niște IT-ști din Statele Unite, și să fie efectiv niște chestii care nu sunt foarte serioase, culese de pe alte site-uri și puse acolo. Cum faci să iei un job mai bun? În primul rând, e bine să știi limba germană, te va ajuta enorm. În al doilea rând, să fii conștient de următorul lucru. Angajatorul austriac caută în primul rând persoane care se potrivesc cu ceilalți membri ai echipei, cei care deja lucrează la el. Chestia asta bate cât de bun ești tu într-o anumită meserie sau cât de ieftin ești tu dispus să te duci să lucrezi. Și de aceea îți recomand să încerci să-ți domolești frustrările, pentru că toți avem frustrări în momentul în care am venit aici și o perioadă după. Frustrarea că am fost nevoit să părăsim România. Nu e o chestie care ne bucură. Faptul că e greu să te adaptezi aici. Nu seamănă viața de aici cu cea de acasă. Poate că ideea că te-ai dus la un interviu pentru un job și consider că ești mult mai calificat decât acel job, temperează-ți frustrările. Încearcă să fii nice, să arăți emoții și să arăți empatie, faptul că poți înțelege emoțiile celor din jur. Concentrează-te pe context, nu pe tine și pe cât de disperat ești ca să iei jobul. Există și joburi în engleză, bineînțeles. Dacă ești norocos și dacă ai competențele necesare, atenție aici, că sunt multe lucruri care noi în România le considerăm experiență, competență și odată venit în Austria nu sunt foarte impresionați de CV-ul și curiculata. Dacă ai noroc, o să prinzi un job în limba engleză foarte bine, sunt firme super mari, plătesc mult. Despre cum poți învăța mai ușor limba germană, e un film dedicat pe canalul meu sau urmează să apară în câteva zile. Este un motiv pentru care poate că ar trebui să te abonezi, să știi când se publică ceva. Mai sunt două lucruri foarte importante care trebuie să le știi despre jobul în Austria. Unul dintre ele este că anunțurile obligatoriu trebuie să conțină salariu minim. Obligatoriu, angajatorul trebuie să spună salariul minim pentru acest post, conform legii, este de atât. Sunt dispus să plătesc mai mult dacă ai competențele și experiența necesară. E bine de asemenea să știi că în Austria legal există 14 salarii. Pe lângă salariul lunar există al 13-lea salariu pentru concedii, vine la începutul verii și există niște bani pentru sărbătorile de iarnă, iar aceste salariul al 13-lea și al 14-lea pot să fie chiar mai mari decât salariul lunar. Depinde câtă vechime ai, cât de mult ai lucrat. Sunt condiții specifice. Pentru cei care au tariful pe oră, să spunem de exemplu 13 euro, este tariful pe oră, o să vezi când faci socoteala că te-a plătit cu mai mult, pentru că ți-a calculat al 13-lea și al 14-lea salar, într-o formă paușală le-a adăugat orelor lucrate de tine într-o lună. Cum am spus, pentru taxe, cum poți deduce și cum faci să plătești, o să fie un video dedicat. Referitor la munca la negru, ce să vă spun? Toate beneficiile astea, al 13-lea, al 14-lea salar, plecarea în șomaj, nu le aveți.
Dacă cumva sunteți într-o situație nefericită aici în Austria, eu vă recomand. Schimbați-vă viața acum, în momentul ăsta. Înregistrați-vă domiciliul, luați Meldezettel, căutați-vă un loc de muncă cu contract. Da? Și faceți-vă, după statutul de asigurat, luați-i ca și coasigurați pe cei din familie care nu lucrează. Filme dedicate pentru toate aceste teme găsiți în canalul meu. Vă invit să le vedeți, vă invit să le share-uiți către alți români. Haideți să nu ne mai umilim, haideți să fim mai uniți. Avem cu toții de câștigat din această chestie și depinde doar de noi. Eu sunt Rareș din Viena. Până data viitoare, când o să mă vedeți aici la fel pe internet, eu vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.